Salutare și bine v-am găsit la un nou episod și astăzi o să ne jucăm Geometry Dash cu bani. Da. Uitați, pot să construiesc un de-ăsta, ceea ce mi se pare incredibil. Și o să facem unul acum pe vlog, pentru că ziceam și eu că e păcat să nu facem și noi un videoclip acum pe vlog. Și l-am pus. Dacă vă întrebați de ce vorbesc atât de încet, nu vreau să mă audă că mă caude cineva. Ok. Adică eu acum sunt în dressing. Și nu vreau să mă uit. Așa că... Deci ați înțeles bine. Să scrieți în comentarii dacă vă place și mai vreți să fac. Hai să vedem cum a ieșit. Bun, deci până acum a ieșit bine. Numai că trebuie să dăm astea mai sus, că ați văzut și voi că e prea mic. Se aude. Ați auzit? Ei mă caută acum. Eu stau aici singurel. E ok. Trebuie mai. Bun, am revenit. Că au venit și golanii, i-au zis pe fundal. Hello! Deci erau doi golani. Și mai începem. Unde l-am pus? Trebuie să mai facem... Telefonul meu unde l-am pus în prost. A, uite-l. Faci wave. Da, fac wave. Dacă te întrebi. Păi poți să faci copie de un nivel wave și gata. Dar nu vreau. După Stai, asta, cum ai făcut asta? cum l-am întors? Da, eu nu știu, Păi am apăsat aici pe rotate și l-ai rotat. Ce? Do you know? Așa. Ia să văd. What the hell? Bro, da. Așa. Începem și următorul rând. Și o să fac un wave. Andrei, te gândești la ce mă gândesc și eu? Nu aici. Așa. Andrei, eu mă duc direct la piscina mea, vreți? Du-te tu dacă vrei. Tu nu mai vrei? Se aude ceva pe fundal. Ok.
Ia să vedem cum am Andrei, vrei să ne ducem aici? Nu mai știi când am făcut petrecere? Se pare că am făcut greșit. Andrei, cred că am zis așa. De tot încuiat așa. N-are cum. Ba da, că e și în parte. Ba nu, că e... Bro, dar vezi, să știi că e cheia acolo dacă vrei să ne încurci. Ia unde? E sus acolo pe un raf. A, cred că Take știu, cred că out știu. your tongue for the picture. Credeam că ai încuiat ușa. Asta You're so credeam. pretty. Bă, dar are ușă. Are cheia. Ce prost. Păcat pe mine. Poate mai căutăm și un wave să mai facem, poate facem și un stereo. Nu face cheia. Te mâncăm cur? Vrei să te scapi? Băieți, vin după. Ia, e ok atâta? Ia, acum e atâta. Nu mai trebuie două luni, cred. Și ăsta e ok. Mai trebuie un... Ăsta nu-i wave. Ăsta nu-i wave gigele. Dar ce e la bro? Ăla e ship gigele. Păi și vreau să fac. Ha, tu ai zis că vrei wave. N-am zis că vreau wave, bro. Oricum nu se vede. Mă bag cu Undyne pe fundal. Undertale. Dacă vreți chiar să știți. Intrați pe canalul meu că o să fac un videoclip cu Undertale. Stick in at your tongue for the picture. Hey, don't be sus. Asta dacă nu știți, o muzică de pe YouTube. Ce frică mi-a fost acolo. Oh, oh shit. M-am 2 Ia, cum a HP. ieșit. Shit. Dacă vreți, M-am 2 HP. vă dau link-ul în descriere. Ok. Și o să fiți și voi aici. No. Stick in off your tongue for the picture. You're so pretty. No, m-am 2 HP. Stick in off your tongue. No. Andai. Ce intens a fost a doua luptă. Se aude verișoara mea cum se joacă Undertale pe fundal. Să mă cac eu. Hei, nu mai jura, bre! Intră în cave-ul secret. Bă, Bă, știu un cave chiar foarte secret. Știi ce? Cave? Uitați-vă la mine. Stick in off your tongue for the... Uitați-vă la mine. Clicați. Nu pasă că la nu Bă, se vede. băieți, uite cave. Acum vine madame. Uitați pe frate. Nu e checkpoint. Mama, ce e aici, bă? Stick in your tongue for the picture. Ai ce checkpoint. Avem să facem. Pong, pong, pong. Pong, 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 pong. Bă, Andrei, am o idee. Stick in Vrei să ne your închidem tongue. seara aici? La 4, vrei să ne închidem? Și să facem un videoclip, bă? Să niște astronaut food. Vrei să le mințim că n-am
Cred că Ne-am diseară închis în dressing 24 de ore. Da, cred că asta o să facem. O să facem un video diseară cu ne-am închis în dressing 24 de ore. Cred că o să fie cel mai tare video de pe canal. Apropo, afară, când o să fac videoclipul afară, cred că o să fac când o să am timp sau ca acum la țară. Când este de la țară, că eu de obicei stau la București, dar am venit la verișoară miu la țară. Să intrați pentru o săptămână, deci, da. că avem vacanță. Deci, cred că o să fac mai multe videouri. Ia, acum a ieșit. Că ăsta îl fac lui Matei. Sticking off your tongue for the... Huh? Aman, l-am făcut greșit. Bijameș. Sticking off your tongue for the picture. Deci o să trebuiască să facem -1. Mamă, 4 HP. Adică ai... Da. Ia, acum a ieșit. Taci, mă, HP! Nu știu că s-a băgat noua armă de frame. Ia zi. Uite. Uite. Oh, strawberry watermelon. Nu la și o de aia. Nu-i nouă. E scros. Care, mă? Care? Globeri. Globeri, mă, ia zi. Da, globeri. Oh, shit! Sticking off your tongue for the picture. Fiți atenți ce genios sunt. Fac un secret way. Bro, dar ce e ăsta? Ce portal mai e? Ashley, look at me.
Cine vrea să-l urc acolo? Fiji. Câte s-a băgat și în România? Fiji. Foarte. Știai? E în mall, la cumpărături. Bro, da, ce tare a ieșit. Adică uitați-vă și voi un pic. Și fiți atenți ce fac. I'm your sugar crush. Cam pe aici o să pun 3 bănuțe. Nu, Ia mă. e cu... Și asta? Ce? Nu e, păi e oțet. Așa, voi știți secret way-ul. Așa. I-am dat verify Este amuzantă. și dau normal, dau share. Și gata, i-am dat share și acum pot să fac și eu copii. Pot să-l copiez dacă vreau. Și o să-i pun numele. Dacă pentru cei ce nu știți engleză, aici scrie este un secret. Ianis. Ianis, cum dau să pot să-i pun nume? Că i-am dat share. Înainte să-i pun nume. Cred că ăla nu-i nume. Ți-a salvat numele. Las. Ianis, ia uite ce tare mi-a ieșit. Ianis, uite, dacă vrei te duci pe aici și te chinui o grămadă. Când, știi ce poți să faci? Și nu tu ai? Da, uite ce secret am Da, făcut. vreau să văd. Uite. Sunt și 3 coini, uite. Te duci sus de tot și acolo sunt și 3 coinuri. Uite. Pot să-l încerc și eu. Și dacă nu reușești, știi cum poți să faci? Tot poți să o faci. Vezi? Ce tare? Da, îi dăm și mie, că vreau să nu încerc. Și prima dată încearcă fără secret way. Ok. Un pic de straight line. Da, un pic de straight. Așa. Și acum du-te la secret, că e mai greu un pic. Păi eu stai Trebuie puțin. să apeși direct. Trebuie să ții apăsat. Când ajungi... Trebuie să ții apăsat.
Am ținut apăsat. Ai luat câinii? Da. Vezi ce tare? Vrei dar ceva? Am murit la 85%. Cumva, la Secret Way. I did it! Fuck you! Ok. Ok, eu cred că acum o să închid clipul. Eu am fost Andrei și v-am pupat. Pa, pa!